Asta cu mașina. Deci facem o plimbare de 5 km și ne întoarcem după 2 ore la mașină ca să... Facem o mică pauză.
Én vezetek ide életemben előttem félre. No, conectatevi che pálinkát. Agora posso. Unde am adus? Doar o persoană? Pe partea aia rușine. Nu, partea asta trebuie să traverseze. Totul la pornit aici, de baratul acesta pe stânga, când un localnic din Vale a fost în primul război mondial de să dea armata italiană la prizonieri spre Italia. După război s-a eliberat și a rămas în Elveția la hotel, care se învață meseria. El știa din experiență din Elveția că apa are nevoie, păstrăvul are nevoie de apă rece. În acest mod are în acest temperatură constantă. Igen, leszállunk itt és lemegyünk gyalog.